Bună seara și bine v-am regăsit la un nou episod din Inspiring Stories. După o incursiune cu adevărat fabuloasă la IC Fest, am revenit în showroom-ul nostru în formatul clasic și astăzi îl am alături de mine pe Vlad Eftenie. Vlad este fotograf și arhitect la bază, vine dintr-o familie de arhitecți și este profesor la Universitatea de Arhitectură Ion Mincu din București, acolo unde a introdus în program cursul de fotografie de arhitectură. Este un curs pe care îl predă mai degrabă ca pe un curs de dezvoltare personală ce ajută studenții la arhitectură să-și pună întrebări despre ei înșiși. Vlad este un fotograf îndrăgostit de București, de fotografia de stradă și caută mereu oameni și trasee din București pe care de fiecare dată le transmite dintr-o altă perspectivă. A descoperit această pasiune în 2004 și consideră că strada te alege și nu tu alegi strada. Arhitectura este latura rațională, iar fotografia este latura artistică, emoțională. Am descoperit că aceste două laturi se pun foarte bine în valoare și că funcționează foarte bine împreună. Una fără cealaltă ar produce un dezechilibru, spunea Vlad într-un interviu pentru Gândul. Mai mult, consideră că aparatul foto este un instrument pe care nu ar trebui să lipsească din servieta unui arhitect, așa cum nu lipsește nici creionul. A avut expoziții de fotografie atât la nivel național cât și internațional. A expus lucrările sale la București, Berlin, Lisabona, Padova și Veneția. Este câștigătorul categoriei Open Low Light în cadrul competiției Sony World Photography Awards din 2014, una dintre cele mai cunoscute competiții de fotografie din întreaga lume, cu fotografia First Snow. Bine ai venit și în mod oficial și îți mulțumim frumos pentru prezență și pentru acceptarea acestei invitații. Bună seara, sunt onorat să fiu aici. Ai fost printre primii pe listă atunci când ne-am decis să facem această emisiune. Întâmplător, atunci ne și cunoscusem și am avut o discuție foarte plină de inspirație și am spus din primul moment că atunci când lansăm emisiunea trebuie să te avem în acest șir de oameni pe care noi considerăm o inspirație pentru România, pentru oamenii care încă mai cred în proiectul România și în calitate. În același timp ești arhitect, ceea ce ne aduce cumva într-un domeniu comun. Ești arhitect și ești fotograf. Astea sunt cele mai mari caracteristici ale tale pe plan profesional. Așa te caracterizează toată lumea. De ce arhitectură? Știu că părinții sunt arhitecți. Totuși, a fost doar o moștenire de familie sau a fost opțiunea ta? Au fost ambele, concomitent, pentru că am crescut în acest mediu. Pur și simplu vedeam doar asta când eram mic și știi foarte bine, acum citind toate cărțile idolilor noștri în dezvoltare personală, familia și vârsta mică au un rol extraordinar în formarea ta ca adult. Și ceea ce vezi când ești mic, mimezi. Eu desenam pe toți pereții din cabină, aveam un perete dedicat mie, ceea ce a fost fabulos, puteam să mă zgălesc orice acolo. Făceam machete în clasa a 3-a, în timp ce colegii mei nu știu ce făceau exact, eu făceam machete pentru trenulețele mele electrice și deschideam cărți de istorie arhitecturii din care măsuram, descopeream Veneția, descopeream campanilul din piața San Marco, descopeream diverse proiecte pe care le reproduceam sub formă de machete. Ori cumva m-am format în felul acesta, în a vedea în spațiu, în a simți desenul, linia, fără însă să am talent la desen. Dacă mă pui să desenez ceva, nu o să fiu, cum spunea pe vremuri, un tonicist cu talent și care să facă forme extraordinare. Și acum chiar și cu scrisul am început să stau destul de rău, pentru că de când stăm doar la telefon și doar pe calculator, da, dacă îmi pun, sigur, zic, stai puțin. Am creativitatea de a desena litere identice, complet diferit într-un cuvânt. Cert e că am crescut în felul acesta. Însă, arhitecturii, universității, facultății îi datoresc ceea ce sunt astăzi. Pentru că a fost un drum. Drumul e foarte important pentru că nu ne dăm întotdeauna seama unde urmează să ajungem, nici măcar nu ne dăm seama unde suntem întotdeauna. Cert e că din când în când trebuie să ne luăm acest spațiu de introspecție, iar la introspecție am fost foarte bun încă de mic, încă dinainte să știu ce înseamnă introspecția. Privirea mea încruntată, cumva conștientă de faptul că lumea este un mediu dificil, greoi, interesant de studiat, privirea aceea mi-am păstrat-o întotdeauna încă din pozele de când eram mic. Și practic o conexiune cu mine spune că am fost mereu conectat la această datorie de a descoperi lumea din prejur și de a o povesti celorlalți. Și aici vine zona de arhitectură, pentru că este o formare în care cred eu însumi, sunt cadru didactic și
A fost greu pentru că, în primul rând, nu mai dorm ca student arhitect, de-abia aștept să se termine facultatea la un moment dat. Am la mine pe Facebook, văd tineri absolvenți ai unor altor facultăți care după 3 ani se consideră fericiți și încep viața profesională, în timp ce la arhitectură după 3 ani ești încă mic. Te consideri mare de-abia prin anul 5 de drum. Și în anul 6, de-abia după ce dai diploma, începi să te trezești și să-ți dai seama că ai de făcut 2 ani de stagiu, după care începi să te gândești ce urmează să faci ca arhitect. Așa că este o viață dificilă și este un drum asumat, cumva ca în teatru. În teatru ori trăiești pe scenă, ori nu poți să faci deloc. Așa e și în arhitectură. Ori trăiești arhitectura, ori nu poți să te dedici din când în când. Și acum, din gând în gând, foarte interesant este că m-am format să am rezistență fizică, ceea ce îmi folosește astăzi foarte mult, pentru că în toate proiectele pe care le fac, apuc să dorm doar între 3 dimineața și 8 dimineața, maxim 5 ore pe noapte, de cel puțin 15 ani. Și este singurul mod în care mă asigur că pot să și termin tot ce am de făcut. După care îți formează o gândire, o vedere în spațiu, îți educă totuși estetica, ai de-a face cu, nu știu, te culturalizezi, vizitezi lumea. Am vizitat ca student Italia, Franța, Germania, Elveția, am vizitat Grecia, arhitectura antică, arhitectura contemporană. Trebuie să fii la curent ca arhitect cu lumea în care trăiești. Și exact despre asta mi-am dat seama după ce am terminat facultatea, că atât de absorbit am fost și recunosc că am fost tocilar. Am și ieșit primul, am avut medii, am avut note. Nu știu la Mincu dacă poți să treci altfel. Poți să treci liniștit astăzi, mai așa, mai cât de cât pe nevăzute, dar eu n-am putut să fac asta pentru că aveam o datorie față de, să zic, renumele părinților mei pe care trebuia să-l depășesc, deci o presiune și acum știm din cărțile de dezvoltare personală că de fapt câteodată poate fi o piedică treaba asta, dar ca adult o poți depăși destul de greu, dar cu succes, dacă te dedici depășirii acestor obstacole potențiale care țin de limitări, de pretenții excesive de la sine, exigență excesivă. Încă sunt în zona aia și încerc să o depășesc, să fiu mai relaxat. Cert e că mi-a dat seama că nu cunosc lumea. După ce am terminat facultatea, cumva l-admiram pe tatăl meu pentru că el știa trasee alternative cu mașina în oraș. Mereu când era aglomerație zicea, uite, o luăm pe aici pe străduțele astea și ieșim exact când avem nevoie. Și eu zic, wow, cât de tare, eu nu știu decât 2 axe, Magheru și Cogălnicianu și atât. Și ajungeam acasă în drumul taberei. Și mi-am dat seama că am nevoie să explorez lumea într-un mod în care nu o făcusem până atunci, și anume observator. De-abia de atunci a apărut fotografia ca mijloc de a investiga lumea din prejur, de a mă investiga pe mine, ce simt, de ce simt, cum reacționez și de a-mi urma visul de când eram mic și am crescut cu povești, cu discuri, electrecord, cu viniluri, în care, și chiar și cu filmele de la cinema favorit, unde Superman, Spider-Man și Omul Invizibil pe discuri erau personajele mele preferate. Și mi-am dorit să fiu invizibil și prin fotografie sunt invizibil în oraș. Mi-am dorit să pot citi mințile oamenilor și am ajuns de-abia acum, de anul ăsta, să pot să coordonez cumva prin forța gândului ceea ce se întâmplă în prejurul meu. Și nu râdeți, e foarte adevărat. Și am ajuns să fac foarte multe lucruri care îmi plac. Când eram mic, exigența mamei îmi spunea mai întâi faci ce trebuie și după aia ce-ți place. Cumva treaba asta m-a forțat să îmi propun, vreau să fac doar ce-mi place. Și am ajuns astăzi, după 15 ani de lucru zi de zi, câte 20 de ore pe zi, deci 15 ani, și 10 ani de practică intensivă și tot ce înseamnă mediul online, rețele de socializare, promovare și autopromovare, să pot să fac aproape exclusiv doar ce-mi place. Și astăzi sunt aici, fără nicio urmă de aroganță, pentru că îmi place foarte mult ceea ce facem acum și admir munca echipei pe care o coordonez. Și iată că am ajuns să fac ce-mi place. Sunt invitat la evenimente, nu mai dau bani ca să lucrez cu aparate foto, sunt plătit ca să lucrez cu aparate foto, sunt invitat în infotripuri, adică visul meu de a călători, și faptul că fac ceea ce îmi place inspiră și pe ceilalți, pentru că ciudat, trăim într-o lume în care oamenii care fac ceea ce le place îi inspiră pe ceilalți. Corect. După mine ar trebui să fie o lume în care cu toții facem ce ne place și am fi o lume fericită, dar iată că atunci când îți urmezi pasiunea, wow, ești altfel. Când îți asumi un drum al solitudinii, pentru că nu poți să le ai pe toate, ori ești fericit, ori pur și simplu devii înțelept, cum spune Johnny Mitchell, într-un cântec care îmi place mie foarte mult, pur și simplu fac ce îmi place, fac cu pasiune totală, aleg să fac doar lucrurile pe care le simt că mi se apropie și le pot întâmpina bine. Am învățat să spun nu de vreo 6-7 ani și asta deja a adus mult aer în activitatea mea, aer oxigenat. Și cel mai important, poate,
sunt invitat din când în când, sau îmi deschid ocazia de a vorbi oamenilor și în special tinerilor care au nevoie de idei, de încredere și practic ceea ce mie nu mi s-a întâmplat neapărat foarte des, încerc să încurajez oamenii să devină ei înșiși. Mi-asum rolul ăsta bine, iarăși, fără pretenții de călăuză, dacă vreți, sau de om care la un moment dat ți-a spus: am încredere în tine, cred în potențialul tău, fă ceea ce simți. Ador să fac lucrul ăsta acolo unde simt și unde este adevărat și câteodată este o luptă, câteodată e cu bucurii, câteodată e cu fericire, alteori e cu consum energetic, dar cred în capacitatea de a te elibera atunci când devii tu însuți. Ăsta este și motivul pentru care cumva ai ajuns să fii și profesor universitar, tocmai pentru a ghida oamenii și a încuraja în ceea ce fac? Toate s-au legat. Profesor e un titlu, sunt doar lector universitar. Am dat un doctorat în materia care mă pasiona și anume am introdus, cum ați anunțat în introducere, fotografia de arhitectură. Am un rol, probabil sunt două categorii, ceea ce se cheamă învățător și ceea ce se cheamă vindecător. Și mi-am descoperit aceste valențe și atunci le cultiv, le cresc, le sporesc și a venit totul natural. Am simțit dintotdeauna nevoia de a încerca să dau celorlalți o anumită, nu știu, ceva înapoi din ceea ce am aflat eu despre lume. Și am un ritm destul de bun în învățarea regulilor și mersului lumii, deși câteodată am bula mea proprie în care merg și în care este totul foarte bine, dar ține de vocație, simt să fac asta, ador să fac asta și am preluat de la profesorii mei favoriți, care n-au fost mai mult de 3 probabil, și anume au fost oamenii care mi-au zâmbit și m-au încurajat. Atât. În rest au fost oameni buni, profesioniști, dar poate prea exigenți sau care n-au știut să se apropie de spiritul meu, poate am mai sensibil. Așa că în ceea ce fac, încerc să fiu un coach și un motivator. Pentru că avem o energie extraordinară cu toții, avem un spirit care de-abia așteaptă să iasă la iveală și să facă performanță, să dea maxim din tot ce poate. Și atunci eu simt lucrul ăsta în oamenii din prejurul meu și acolo unde am ocazia și unde sunt lăsat, încerc să scot la iveală toate valorile astea. Studenții tăi, crezi că sunt diferiți față de generațiile noastre în sensul că vin la arhitectură pentru că au această pasiune și își doresc să facă în viață ce vor sau au respectat cumva același pattern pe care l-am avut și noi și fac lucrurile că trebuie sau că e bine? Cred că au un anumit talent pe care îl simt, unii l-au deja, alții îl intuiesc. E o opțiune foarte matură să dai la arhitectură. În principiu, în clasa a 12-a mi se pare exagerat să-ți asumi, știi, sunt conștient și vreau să devin. Unii au deschis niște reviste și au văzut niște clădiri care le-au plăcut și au zis: wow, vreau și eu să fac la fel. Alții au niște idoli, poate, din anumite domenii artistice și au zis: wow, vreau să mă apropii. Uite, ciudat e că unii arhitecți celebri pe care îi învățăm la istoria arhitecturii nici măcar nu au fost arhitecți, au fost artiști plastici sau designeri. Este un domeniu foarte flexibil și care, de fapt, te determină să-ți structurezi gândirea, să-ți dovedești creativitatea și să fii întotdeauna la curent cu mersul lumii. Cei mai mari arhitecți întotdeauna creează trenduri. Sunt designeri, sunt, nu știu, Zaha Hadid a fost, dar clădirile create de agenția lor în continuare rămân reper, da. Jean Nouvel, ce să zic, grei, cum le spunem noi, dincolo de ceea ce denumim tăticii, Le Corbusier, Frank Lloyd Wright și Mies van der Rohe. Crezi că e greu drumul până acolo? Crezi că ei au avut ceva special în parcursul ăsta sau e vorba doar de foarte multă muncă, autoeducare și autocunoaștere? E vorba mai mult acolo, e vorba de geniu. Oricum ar fi ei în viața particulară și cel puțin cu starurile în arhitectură se știe că sunt tot felul de lucruri ciudate, geniul lor... Ca orice geniu, da, din punctul meu de vedere. Frank Lloyd Wright are niște povești de viață extraordinare. Jean Nouvel, iarăși, este recunoscut pentru aroganța lui cu care lezează orgoliul oricărui interlocutor. Dar, dincolo de asta, geniul lor creator este manifestat prin ceea ce rămâne după ei. Și rămân acele obiecte minunate pe care le vizităm, le fotografiem, cu care mai nou ne postăm în selfie-uri, cine știe să le facă, pe rețelele de socializare. Sunt geniali, ne inspiră și vrem să facem și noi, probabil, ce au făcut ei. Din fericire nu reușim, pentru că noi trebuie să devenim noi înșine, nu ce au făcut ei. Ei fac cel mai bine asta. Și eu de asta încerc să, dincolo de modelul trebuie depășit, modelul trebuie lăsat cumva la o parte și trebuie să ne căutăm pe noi înșine în tot acest demers de admirație și de inspirație.
Și în cazul tău, care au fost rețetele în a te căuta pe tine însuți? Nu există rețetă. M-am născut cu starea de a mă căuta. Am făcut-o posibilă pe măsură ce am conștientizat-o și mi-am conștientizat capacitățile. Știu despre mine că sunt creativ, sunt cam rigid și asta mă enervează. Sunt câteodată simpatic, alteori pot fi super dubios, nu mă înțelege nimeni. Câteodată sufăr de solitudine, alteori o caut. Dacă mă inviți, nu vin și dacă nu mă inviți, mă supăr. E foarte simplu. Sunt paradoxurile cărora le fac față și, pe de altă parte, în tot ce fac este pasiune enormă, este un foc care arde, pe care îl simt, care mi încălzește degetele, vârful degetelor prin care scot unde și raze în ceea ce fac. Îmi place să mă joc, îmi place să-mi imaginez. A început să mă intereseze din ce în ce mai puțin părerea cuiva despre mine personal, pentru că e prea puțin important. Important este ceea ce lăsăm după noi. Evident că lăsăm niște sentimente, dar mai mult de atât, mie îmi place să las inspirație și oamenii să rămână cu un băi, cred că vreau și eu, cred că pot. Asta e foarte important. Mi-am dat seama că discursul meu, pe măsură ce trec ani, se cam complică și devine din ce în ce mai profund. Ieri am vorbit unor copii, le pot spune, între 16 și 22 de ani, am avut o școală de vară de fotografie și am fost invitat să vorbesc 2 ore. Am vorbit 3 ore jumate. Și mi-am dat seama că pentru mine însumi a fost mult prea greu ce le-am zis, pentru că eventual ei vor citi în 50 de cărți ce le-am zis eu și vor înțelege pe parcursul a 10 ani. Pe de altă parte le-am zis, domnule, sădim semințe și ceea ce va răsări la timp. Și cred în treaba asta. Eu însumi am lucruri în mine latente pe care le descoper. Cine știe când le vine momentul, rostul. Corect. Și aici vine trăirea în armonie cu tine însuți, să-ți găsești rostul, să găsești rostul lucrurilor, amintirilor, rostul viselor pe care le ai. Toate astea să-și găsească o armonie în modul în care devin realitate și în modul în care din invizibil tu faci ca lucrurile să devină posibile. Iată fotografiile mele cu Bucureștiul. Bucureștiul e poate printre cele mai puține iubite orașe din țară, din Europa, de oriunde. Întreb pe cineva de ce vine la București. Nu știu, să văd că Palatul lui Ceaușescu, probabil. Noi bucureștenii spunem că este un oraș bucureștenii grifat. Nu numai că îl ignorăm, dar ne enervează Bucureștiul. Da. Chiar azi vorbeam cu cineva. Bucureștiul nu are nicio vină. El depinde de noi. Noi îl aglomerăm cu mașini într-un trafic infernal, noi aruncăm hârtii pe jos, noi nu le ridicăm, noi vorbim urât pe stradă, noi mergem încruntați, noi suntem negativi. Noi, nu orașul. Orașul de-abia așteaptă să se vindece odată cu noi. Dar noi încă amânăm vindecarea. Și e vorba de vindecarea aceea spirituală, emoțională, în care să ne uităm cu un zâmbet la străinul de lângă noi, să-l respectăm pentru că pe noi ne respectăm și vrem să fim respectați, să nu aruncăm pe jos aiurea oricând, orice, pentru că vine altul. E vorba de o minimă, ce să zic, nu știu, atitudine normală de a respecta, de a avea grijă. Noi ne-am pierdut sensibilitatea asta și eu militez în fotografia mea pentru redescoperirea spiritului bun al orașului, pe care eu îl caut în fiecare zi și nu numai că îl găsesc, dar îl doresc să fie descoperit și de către ceilalți. Și așa a apărut pasiunea pentru București, dincolo de pasiunea mea pentru Paris, pe care o mărturisesc, acolo am descoperit fotografia de stradă și Bucureștiul face parte din mine, îl locuiesc, nu vreau să plec de aici, am treabă aici și vreau să ajut la buna lui deschidere către noi și a noastră către el. Deci ai spus că nu vrei să pleci. Nu vreau să Proiectul, sau de ce am pornit acest proiect, care este mai mult un proiect emoțional, un proiect spiritual, a pornit tocmai de la conceptul foarte trist că auzi din ce în ce mai mult oameni care părăsesc proiectul România, proiectul București, pleacă sau se gândesc să plece. Și am spus, ok, eu sunt printre cei care am refuzat să merg la studii în afară, am refuzat să părăsesc România, spunând că eu cred în ce potențial există aici și cred că rolul nostru este să-l descoperim și să-l transmitem mai departe. Și văzând câtă parte negativă apare în ultima perioadă, am spus, ok, hai să facem ceva, să le oferim oamenilor acea gură de aer proaspăt, să zici, da mă, mâine mă trezesc și am chestii de făcut, sunt lucruri aici care pot fi făcute. Și una din întrebările mele cele mai importante în emisiunea asta, de ce crezi în proiectul România, sau în cazul tău în proiectul București, pentru că ești mult mai atașat de ce se întâmplă în București, și de ce crezi că ai ce să faci aici? Uite, mi-am răspuns la aceste întrebări atunci când eram student Erasmus, plecat în Franța cu studiile și mi-am dat seama că mi se face dor de București, că visam noaptea cum merg prin cartierul Drumul Taberei
visam Mirador de praful de la Intercontinental. Ți se pare absurd când auzi lucrurile astea, când stai în București? Zic, cum o să-ți fie dor de lucrurile astea? Și mi-era dor de oamenii care semănau cu mine. Chiar dacă suntem străini unii altora, avem ceva care ne unește. Și mi-am dat seama că am foarte multă treabă aici, pentru că, de fapt, aici totul poate fi făcut oricând de la zero. În fiecare zi poți să începi ceva nou, poți să vindești ceva vechi. Și înainte de toate, în orice loc te duce în străinătate, vei fi un străin. Da. Oriunde te vei duce, nimeni nu te va integra. Este imposibil. Vei fi un străin, vei fi cel care vine, cel care ocupă un loc. Și asta nu e foarte bine, nu e foarte sănătos, pentru că te vei simți tu la rândul tău și mai rău. Oriunde e mai bine decât acasă. Sau Corect. unde e evident wireless, internet. Corect. Cred că e foarte important să vorbești aceeași limbă, iar asta e practic una din acele conexiuni de care vorbeai tu. Faptul că vorbești o engleză perfectă, ok, dar atunci când vorbești cu cineva, limba cu care tu te-ai născut, ai crescut, e altă conexiune, altfel E vorba de o energie comunici. anume care ne leagă și noi suntem dependenți de spațiul acesta emoțional și energetic. Și uite-te numai la arhitectura din prejur, care încă mai are foarte multe de învățat și de crescut. Uite-te la oamenii care au atâtea de învățat. Mă uit la tinerii cu care am de-a face și care de-abia așteaptă să fie învățați ceva foarte bun. Și sigur că în exterior sunt niște condiții extraordinare, sunt niște universități fabuloase. Sper că vocea o să rămână cu noi. Te rog. Am vorbit foarte mult zilele astea. Mi-am dat seama că avântul ăsta pe care l-am, cel mai bine ar trebui să fie insuflat și celor din prejurul meu, că dacă nu-i trezim și nu extindem focul ăsta care arde, o să ne simțim cam singuri și din fericire găsesc resurse, revine, și se aleg oamenii până la urmă, oamenii care până la urmă își găsesc locul și, cum am spus mai devreme, rostul. E foarte important. Ideea că pleci pentru un câștig, pentru mine, de fapt, este o pierdere. Pentru că, ok, vei câștiga ceva în plan material, dar ce este planul material? Ce rămâne după? Unde se duce? Ce se întâmplă cu el? Și e dovedit deja, de către toți idolii noștri citiți în cărțile motivaționale, că viața trăită pentru câștig te duce la nefericire. Mă refer la câștigul material. Ori eu sunt foarte bucuros să pot să vorbesc cu oameni și să-i însuflețesc și asta să nu coste nimic. Costă doar timpul, dacă vrei, de dialog, să-i simt că au speranță și că vor să facă multe lucruri, dar că poate nu-și găsesc încă locul sau... Uite, e o sumă întreagă de startup-uri acum și lumea inventează joburi noi. Eu însumi am devenit mai nou în limbajul contemporan storyteller sau visual content creator, da, m-am trezit că am titulaturi din astea pe niște badge-uri de la niște conferințe și zic, wow, eu nu știam. Eu știam că sunt Vladeftenie, dar nu știam că sunt cine știe ce influencerul vieții. Și pur și simplu e foarte mult de făcut aici. Cumva eu sunt privilegiat pentru că lucrez în zona de educație. Insist să rămân și Facebook-ul meu, canalele de socializare, îmi dedic. Nu fac acțiuni din astea publicitare, nu invit oamenii să cumpere lucruri de care n-au nevoie. Nu întotdeauna, câteodată chiar există nevoie și e bine să știm pe ce să ne bazăm. Dar prefer să mă duc spre educație, spre culturalizare și spre acțiuni caritabile chiar. Merită să facă lumea din prejur mai bună. Asta este ceea ce e important. Așa că oamenii care simt că au ceva bun înăuntru și cu toții avem, sigur că avem cu toții frici, temeri, anxietăți, stări depresive, ne parcurg, ne petrec și trebuie să învățăm să le facem față. Dar nu trebuie lăsate să câștige teren în fața unor lucruri minunate care vin prin credința că poți face ceva bun, prin iubirea de ceilalți și iubirea de sine, care este salvatoare. Spuneai la un moment dat astăzi că mai ai momente când ești în bula ta, când te retragi. Cu toții avem nevoie de astfel de momente. E important doar să înțelegem lucrul ăsta și să ne asumăm acele momente de singurătate, de retragere. Și de obicei alea sunt și momentele în care primim foarte multă inspirație. Unde sau cum îți găsești tu inspirația? Ce faci pentru a avea permanent un aer proaspăt, pentru a avea permanent acea explozie de energie și de inspirație? Când eram mai mic, sufeream pentru că nu mă regăseam printre prietenii de la bloc. Ei stăteau toată ziua la băncuțe, jucau fotbal sau cine știe ce chestii, eu simțeam nevoia să stau eu cu mine. Mă întrebau, tu cum te distrezi? Zic, citesc.
Adică nu mergi în club, dar tu nu știi să te distrezi. Zic, asta e, mă distrez ca mine. În momentul ăsta, de câțiva ani de zile, mă distrez, între ghilimele, ascultând liniștea naturii. Foarte important e să fie liniște în prejurul meu, pentru că am foarte multe lucruri de ascultat din sinea mea și doar dacă e liniște pot să le aud ca să știu ce am de făcut. Știu că sună destul de profund așa, dar chiar e profund. Inițial, uite, am reușit să navighez prin oraș fără să obosesc. Ceea ce e fabulos, să rămâi zâmbitor într-un București după ce ai mers 25.000, 30.000 de pași, înseamnă să fii zen, să fii Dalai Lama într-un fel anume, pentru că Bucureștiul este și, din păcate, are un spațiu destul de negativ. Când zic negativ, zic obositor, care îți absoarbe energie. Astfel încât, pe de altă parte, mi-am dezvoltat și un sistem în care energia pe care, o să ajungem să povestim despre cum o creez, o și descarc în ceea ce fac. Și atunci este mereu o rutină de încărcare-descărcare. Mă încarc cu energie, o transform făcând lucruri și se descarcă în ceea ce rămâne în urma mea, în stări, în amintiri, în gusturi sau în gesturi sau în zâmbetul celorlalți. E greu de lucrat, de exemplu, cu Bucureștiul și mă duc la inspirație. Mă încarc atunci când sunt creativ. Și ca să fiu creativ trebuie să las copilul din mine să se joace, trebuie să alternez spațiile. Nu pot sta, de exemplu, foarte mult timp într-un același loc, pentru că încep să nu mai văd. Trebuie să mă mut sau să schimb direcția sau privirea ca să pot să revin cu o privire și mai proaspătă. Și mi-am dat seama, de exemplu, despre București, că mi se face dor de el după 2 săptămâni de absență. Îl ia 2 săptămâni din București și când revin îl mănânc pe pâine, îl absorb, văd zâmbetul fiecărui om. Eu am și un fel anume de a parcurge orașul. Nu merg indiferent, merg conectat, mă uit la fiecare om de lângă mine, care trece pe lângă mine, încerc să imaginez ce simte, încotro se duce și ce i s-a întâmplat ieri și ce o să-i se întâmple mâine. Am un soi de conectare anume în care mă uit la fiecare om. Măcar cu imaginar, dacă vrei. Din ceea ce îmi imaginez eu, încerc să meargă motorașe, rotițe, se formează bula încet, încet și în această entitate pot să navighez într-un fel în care sunt și detașat puțin de ceea ce se întâmplă în preajma mea și este acel observator detașat, dar în același timp implicat prin interesul pe care îl arăt pentru toată lumea din prejurul meu. Sunt un copil curios în sinea mea și vreau să descoper lucruri. În același timp ajung să fiu invizibil, pentru că nu deranjez lumea din prejur, nu sunt ostentativ, sunt discret și vreau să observ fără să ating. Și am descoperit recent că mă inspiră marea foarte mult. Inițial am descoperit că suprafețele apei mă curăță și energetic și de asta am început să pozez apusuri acum vreo 7-8 ani, instinctiv. Nu prea mergeam în nordul Herăstrăului ca să pozez și întâmplător, testând un aparat de fotografiat, m-a prins ora apusului acolo. Eu zic, cât de tare, eu chiar nu pozam peisaje, pozam doar street photography straight. Este un gen extrem de interesant și foarte greu de realizat. Și mi-am dat seama că, stai puțin, că ceva în mine, cred că m-a chemat aici. Am revenit și am început să am o rutină din a-mi face programul serii în funcție de apus. Deja dacă cineva vrea o întâlnire cu mine sau din cine știe ce motive de business, în funcție de anotimp, se suprapune cu apusul și eu știu deja de dimineață cum o să fie apusul prin o anumită intuiție și eu am învățat cum merge treaba, îi zic nu, între 8:30 și 9 sunt prins, n-ai cum să dai de mine, decât dacă vii cu mine să pozăm apusul și vorbești în timpul ăla. Am niște rutine pe care le respect, la care țin și care sunt cele mai importante, fără a fi egoist, dar am nevoie de lucrurile astea. După care, mersul la mare. Deși marea mă obosea când eram mai mic și mă impacienta mai degrabă, îmi dădea o stare așa de neliniște, am descoperit mai nou că pura contemplare îmi face foarte bine și chiar așa să stau undeva pe o culme, pe o colină, nu neapărat pe plajă, și să pot să am deschidere în fața mea. Deja de vreo 3-4 ani știu treaba asta și merg cât de des pot la mare. Unii dintre prietenii mei online chiar zic, tu te-ai mutat la mare, ce faci, doar pe plajă? Pentru că ai foarte multe poze. Sigur, îmi pun și cortul pe plajă, merg în Vama Veche deja de 18 ani. Anul ăsta devenim majori împreună. Dar îmi place să fac incursiuni, îmi place să fiu aproape de lucruri. Eu ador Dobrogea, mai nou de câțiva ani am descoperit perspectivele drumurilor din Dobrogea. E fabulos să vezi drumul înaintea ta întinzându-se până la orizont. Cetatea Enisala, am trasee slava rusă, slava cercheză, Tulcea, am descoperit trasee fabuloase, Constanța, Tulcea. Mă simt foarte bine în zona aceea în care ceva din mine se poate asculta mai bine. Deci ai nevoie de liniște. Exact, liniștea mă face să-mi adun energie și atunci când devin creativ. Ador să merg în orașe străine, ador să merg în excursii în străinătate, să văd orașe noi, oameni noi,
Parisul mă vindecă întotdeauna, doar gândindu-mă la Paris și deja ceva din mine se vindecă. Da, e o energie aparte cu acel oraș, indiferent de ce am spune, de latura lui economică, de orice altceva, Parisul într-adevăr reușește să transmită are o amprentă energetică, un vibe dar extraordinar. să știi că nu e o regulă. Pe unii vindecă Berlinul, pe alții Londra, Da? pe alții vindecă Zalăul. Deci e o chestiune în amprenta energetică a locurilor în care te regăsești, în funcție de vibrația pe care o ai. Și vibrația asta se mai transformă și pe parcursul anilor și am început să fiu foarte atent la această vibrație, pentru că ascult muzică în funcție de anumite vibrații. Mi-am dat seama că ascult anumite armonii, de exemplu Pat Metheny este un jazzman ultra premiat cu care mă regăsesc extraordinar. Îl parafrazez, îl compar cu un personaj care ia razele soarelui și le transformă în muzică. Este fabulos. Vă recomand să ascultați. Și anumite filme care îmi plac, pur și simplu, dar sunt un om de plimbare. Prefer să mă plimb, să mă relaxez în mers. Pentru mine plimbarea mă face să respir, să mă aerisesc și aerisindu-mă măcar cu energie. Asta e foarte bine, pe care o consum apoi cu oamenii cu care am treabă și o consum bine. E un consum pozitiv, le dau ceva, le dăruiesc ceva, la rândul meu învăț lucruri. Ai o rutină zilnică? Se spune că orice om de succes, orice om care are o viziune mare, are automat și o rutină. Fără o anumită organizare, cu siguranță, nu cred că poți să ai un parcurs spectaculos în viață. De exemplu, Robin Sharma spune că este foarte important să-ți aloci în fiecare zi măcar 10 sau 15 minute ție, într-un spațiu închis în care să nu te deranjeze nimeni, în care să nu ai acces la telefon sau la orice înseamnă tehnologie și pur și simplu să-ți analizezi ziua, cum te simți, sentimentele, să-ți dedici ție. În cazul tău, care am înțeles că dormi foarte puțin, da, ceea ce fac aproape toți cei care au un parcurs frumos în viața astăzi, asta am înțeles. Cum începe ziua ta? Care e rutina? Începe câteodată chiar cu răsăritul, dar trebuie să fac o mică incursiune în textul tău de mai devreme, pentru că definind succesul, riscăm să o luăm pe coclauri. Și trebuie să-ți aduc aminte, să vă aduc aminte replica lui Nichita Stănescu, pe care o ador în simplitatea ei. A fost întrebat de un reporter: maestre, cu o voce gâtuită, zice reporterul, cum faceți față succesului? Cum trăiți în lumea asta în care toată lumea vă admiră și sunteți studiat în școli deja și sunteți un clasic în viață? Și el zice: dragul meu, zice, succesul e pentru cei care nu se așteptau să reușească. Eu fac doar ce-mi place și nu e niciun succes că reușesc să fac ce-mi place. Este ceea ce am de făcut. Și am ținut minte, zic, ia auzi, omul ăsta are dreptate, zic. Fantastică conștientizare. Succes e atunci când nu te așteptai să reușești ceva. Eu mă aștept întotdeauna ca, mergând pe drumul meu, să ajung undeva unde aveam de ajuns. Astfel încât dacă am nu pot să zic succes, o reușită, dacă mi îndeplinesc bine misiunile, pentru mine nu e o reușită. Eu mă aduce cu sine mulțumirea faptului că am îndeplinit ce aveam de făcut. Și atât. Și de asta totul e natural. Efortul presupune disciplină. Da. Nimic nu se poate fără disciplină. Apropo de rutina de a te regăsi pe tine însuți, eu o fac în permanență. Nu-mi iau un sfert de oră dimineața sau seara. Pe tot parcursul zilei am această stare de conexiune cu mine însumi, în care sunt conștient de ceea ce fac, cum fac, de ce fac, încotro fac și ce simt. Asta e o stare permanentă care mă înconjoară. În permanență fac asta. Mă ajută mult seara, de exemplu, adorm de când eram student cu muzică. Și nu e o muzică săltăreață, sunt tot felul de vibe-uri din astea de jazz ambiental care mă ajută să adorm mai bine. Și drept să spun, prin clasa a 10-a mai făceam asta cu un tranzistor la ureche, atunci când am descoperit muzica celor de la Pink Floyd. Era exact ceea ce mi-a și arătat calea în anii aceia de liceu și sună ciudat, dar muzica celor de la Pink Floyd mi-a fost inspirație în anii mei de devenire și de transformare și mi este și astăzi, dar astăzi o privesc altfel. Rutina presupune disciplină. De exemplu, am sesiuni de fotografie, nu mă culc până nu descarc pozele, până nu mă uit la poze, până nu fac selecții, până nu trimit tuturor celor care au de primit poze de la mine sau până nu-mi pregătesc toate postările de a doua zi. Practic, dacă termin treaba la 11 seara, de ce mă prinde 3 dimineața? Pentru că îmi fac toată rutina de pregătire a zilei următoare, în care pun totul organizat, astfel că dimineața la 9 sunt pregătit de postare. Am toate postările zilei deja pregătite. Și când zic postare, zic activitatea mea densă și constantă de 10 ani pe rețele de socializare, cu minim 5 postări zilnice, pentru care nu trebuie să muncesc într-un mod aparte, ci viața mea mă conduce la a avea acele produse și rezultate.
De asta e o armonie fericită în ceea ce fac, pentru că în tot ce fac mă regăsesc și e numai bun nu știu, ca să zic postat ar fi prea puțin. E bun de da mai departe, de fapt. Sau de inspirație. Da. Disciplină, sport, obligatoriu, trebuie să ai condiție fizică. Joc tenis, am mers și la sală la un moment dat pentru că vreau să mă fortific un pic. Acum, din păcate, n-am mai avut timp pentru asta, dar vreau să reiau. Am un abonament activ. Citesc cât timp am la loc unor lecturi dificile care să mă învețe lucruri și să fiu mereu la curent ca să pot să spun studenților lucruri noi întotdeauna sau celor cu care lucrez. Ai zis că citești, preferi carte veche, printată Prefer sau carte printată, e obligatoriu, audiobook? nu pot. Și așa stăm cu ochii în telefon atâta timp. Și nu uitați să vă mai deconectați din când în când, chiar dacă acum suntem online și privim majoritatea pe telefoane, nu uitați ca după emisiune, doar după emisiune, să închideți un pic internetul, pentru că face bine să mai stăm, să respirăm. E aer foarte bun afară, a plouat un pic. Corect. Ne putem regăsi respirând un pic, ieșim până în parc, ne dăm cu bicicleta, cu trotineta, admirăm o pasăre, ascultăm un cățel, invers. Și ar trebui să ne regăsim într-o rutină de liniștire. Și apropo de asta, regret să văd foarte multă agresivitate în prejurul meu. Oameni buni sunt atrași pe firul inconștient al agresivității de către evenimentele din prejur. Nu-și mai dau seama că se întâmplă foarte multe vibrații negative care îi îndepărtează de la ei înșiși. Acum o să sun ca Dalai Lama, dar n-am ce să fac. Dalai Lama este unul din cei pe care jumate din mapamondul ăsta admirăm. E foarte important să ne gestionăm energia. Timpul este limitat, avem un timp dat aici în spațiul ăsta și energia pe care o avem poate fi folosită în mod ideal, într-un mod foarte bun. Dar gândiți-vă pe zi, luând doar o zi, cât timp pierdem, de câte ori ne enervăm, de câte ori ne lăsăm atrași în enervările altora care ne absorbe energia și de câte ori facem ce ne place. Eu încerc, de exemplu, ca seara când mă culc, noaptea, dimineața când mă culc, să zic, a fost bine azi, am făcut lucrul ăsta care a fost ok. Dar știu prieteni care sunt oameni foarte buni și care ajung să se culce triști, obosiți, supărați, epuizați, burnout, cum se spune acum, nu se mai regăsesc și pe măsură ce eu le zic, oprește-te un pic, fă ceva, ia-ți un concediu, ia o vacanță, nu mai merge chiar în orice loc, în orice fel, alege, triază, ai grijă de tine. Ei îmi zic da și din contră mai rău și din ce în ce mai mult parcă aprofundează lucrul ăsta. E vorba de relația cu sine, de conștientizare și de acel mindfulness, care va deveni un termen deja prea vehiculat, mai degrabă de o relație bună cu sine. Acum îl descoperim. Trebuie să avem grijă de noi ca să putem avea grijă de ceilalți. Nu se poate altfel. Că zici de 2 ori deja de Dalai Lama și a devenit un mit cumva. Iar cei care nu l-au cunoscut personal poate într-adevăr spun că e overrated și că de fapt este o poveste frumoasă care s-a construit în jurul lui. Eu am avut ocazia să îi stau în preajmă. Wow. Am fost la învățăturile lui direct în Tibet timp de o săptămână. Timp de o săptămână l-am ascultat vorbind în limba lui. Am refuzat traducere în căști. De ce? Pentru că m-am dus acolo strict pentru energia lui. Chestie care, iarăși, e relativă. Când spui energie, nu spui ceva foarte palpabil, spațiu fizic, dintre voi. știi? Dar ce pot să spun este că, exact cum e în desene animate când vezi că Buddha levitează, așa te simțeai în momentul în care el intra în cameră. În momentul în care el intra în acel spațiu, care era de fapt o chestie imensă, eram vreo 10.000 de oameni acolo, în secunda 2 nu mai aveai nevoie de nimic. Erai într-o stare de plutire și nu pot să dau explicație pentru că eu nu înțelegeam ce vorbește omul ăla, eu nu ascultam traducerea. Și totuși, în toate acele zile am stat într-o semi-transă, într-o stare de atâta relaxare și stare de bine, încât eu la un moment dat aveam senzația că el îmi vorbește în română. Deci intri pur și simplu în stare de liniște, de relaxare. Deja era ecoul vocii tale interioare. N-aveai nevoie de nimic, nu vrei mâncare, nu te deranja că stai pe beton, pe jos, turcește, deci nimic nu te deranja. Uite, apropo de asta, pentru o bună conexiune cu sine, eu renunț adesea la nevoile zilnice, uit să mănânc, uit să beau apă, uit să fac absolut orice,
pentru că doar curățându-mă de lucrurile astea ajung să am un contact mai bun cu mine. Ori senzația ta este absolut naturală, înseamnă că avei o relație din momentul ăla cu tine extraordinară. Și asta este esențial. Foarte important, iar oameni de genul ăsta nu sunt supranaturali și ei nu sunt veniți dintr-o altă galaxie. Acești oameni consider doar că sunt atât de împăcați cu ei, încât pot să transmită mai departe doar lumină, doar energie pozitivă. El doar transmitea și transmitea de bine, nu primeai nimic rău din partea Acum lui. să spun o treabă, că binele și rău am ajuns la concluzia studiind în timp, nu că am vreun răspuns, dar sunt complementare și relative, pentru că depinde de perspectiva din care privești și câteodată acest rău, între ghilimele, devine motivul transformării pozitive. Eu, de exemplu, am folosit toate sursele posibile de tristețe sau de pericol pentru a învăța. Și am învățat să am grijă de mine, am învățat ce nu-mi face bine, am fost pe coclauri și prin no man's land-ul în emoțiilor mele interioare și doar trecând pe acolo am ajuns la concluzia, uite, asta e bine, asta nu e bine. Dacă fac asta e rău, dacă fac asta e mai bine. Am fumat și m-am lăsat de fumat, am băut băuturi carbogazoase, m-am lăsat, am vrut să mă curăț de orice dependență și mai ales de cele emoționale, care sunt mult mai dificil de depășit. Și recunosc că de-abia din momentul ăla am început să mă simt din ce în ce mai stăpân pe mine însumi. Cu toții avem un erou interior, cu toții avem lumină înăuntru nostru, trebuie doar să avem capacitatea să o scoatem la iveală. Și să nu lăsăm energiile astea negative să ne domine, iar firile mai plăpânde și oamenii cu mai puțină încredere în ei se vor îmbrăca, din păcate, în ego. După mine, lupta principală pe care o avem cu noi înșine este lupta cu ego-ul, care este extrem de apetisant, extrem de seducător, vine și îți oferă acea putere imaginară de a fi dur și care de fapt te va învălui și va prelua controlul la un moment dat și nu te mai regăsești niciodată. Am avut, din păcate, experiențe și știu că cel mai greu, cel mai dificil dușman, între ghilimele, al binelui este ego. Și devenind conștient de treaba asta, eu însumi cu mine mă super monitorizez, suntem oameni, și mai ales când îl văd în ceilalți, începe să mă apuce o mică tristețe, pentru că e foarte greu de lupta cu ego și fără dorință interioară de iluminare și de liniștire și de contact cu sine, nu-l poți destrăma. Și vorba poetului, e nevoie de o mică crăpătură, mică de tot, ca să intre lumina și să se rupă această... Ori, cred că cu toții avem data asta de temă a energiei pozitive, a luminii interioare și cred în eroul care se descoperă și care se rupe de toate greutățile astea, care de fapt au fost pretextul devenirii lui. Așa că pentru mine ideea asta de bine și rău devin relative, dacă răul devine lecție învățată, răul între ghilimele, sunt lucruri irreversibile. Pierzi pe cineva irreversibil, aici nu pot să zic eu, știi, hai să învățăm. E o experiență pe care fiecare trebuie să o asimileze într-un fel, dar cele lumești, cele care trec foarte ușor, pot fi traversate mult mai bine prin prisma asta a lecțiilor. Și cred că avem de învățat în fiecare secundă ceva din prejurul nostru. Sunt niște ani, se vorbește din ce în ce mai mult despre dezvoltare personală, despre descoperire, despre vibe pozitiv, negativ. Și cumva sunt și niște ani în care sau este mai pregnantă senzația sau pur și simplu acum descoperim și ne dăm seama de diferențe. Totuși e foarte multă lume cu emoții negative, foarte multă lume care e, exact cum spuneai, mergi prin București și vezi fețe încrâncenate, vezi oameni supărați. De ce crezi că se întâmplă lucrul ăsta sau ce crezi că îi face să ajungă în punctul ăla? Eu știu că e ușor să preiei rău din viață sau ce ți s-a întâmplat mai rău la un moment dat și să spui viața m-a făcut mai rău. Și în același timp sunt atâția oameni care și din acele momente de rău din viață au învățat, au evoluat, au devenit mai frumoși, mai deschiși, mai luminoși. Ce-i face pe unii și pe alții să meargă pe acest drum? Motivul neacceptării binelui este lipsa conștientizării. Atâta timp când nu-ți dai seama de nevoia de transformare sau de a-ți fi bine, vorba filozofului, ca să nu-ți fie rău, momentul acela este decisiv pentru transformarea ta. Dar dacă tu asimilezi rău ca fiind ceva normal, am uitat într-o agenție la un moment dat de publicitate și toată lumea era stresată și chinuită și toți alergau în toate direcțiile și eu am uitat așa senin ca o floare. Zic, dar ce se întâmplă aici?
E, lasă-ne că avem treabă, că avem nu știu ce, bla, bla. Zic, dar nu puteți să... Uite, stați un pic, respirați, liniștiți. Oricum treaba asta trebuie făcută și păi, oricum va trebui să-l livrați. Hai să încercăm cu un vai pozitiv. Oricum trebuie livrat. Corect. Deci de ce să mă chinui dacă pot să o fac în acel timp bine? Nu, lasă-ne că dacă... Mi-a dat cineva o replică, wow. Dacă mă opresc din starea asta, o să-mi dau seama că nu mi-e bine și o să mă simt mai rău. Zice, lasă așa că o ascund. Și zic, wow, aici am tăcut, am plecat aici de lucrat. Da, nu aveam cum să mă lupt cu valorile omului. Este această impresie că dacă te lași un pic slab, începi să simți și o să-ți fie rău, ceea ce este adevărat, pe de altă parte. Pentru că dacă te lași vulnerabil, chiar începe să te doară, doar că e singura cale de vindecare. Ca să-ți vindeci o rană, mai întâi trebuie să te doară ca să înceapă să treacă. Uite, eu când mă lovesc mai nou, îmi rezistă câteva săptămâni cu durerii. Zic, ia uite-ne, Nicule, că parcă se vindecă din ce în ce mai greu, dar se vindecă. Ori ne teamă de această suferință și ne înconjurăm tot cu ego și cu aceste tării, între ghilimele, care nu ne lasă să ieșim la iveală de acolo. Și de asta, în lumea asta, cel puțin de aici, nu există această cultură a stării de bine. Te duci la Paris și ei au acel savoir-vivre, dar numai în Franța, uite, în Grecia, Italia, Spania. Sunt oameni care trăiesc pozitiv, cu drag de viață, cu plăcere, se bucură de lucrurile mici, de o floare, de un val, de un pescăruș, se bucură de lucrurile simple și de asta ne și ducem la ei în excursii, pentru că parcă ne inspiră. Ori nu înțeleg de ce întârziem să facem treaba asta cu noi înșine. Hai să devenim noi înșine sursa unui bine, să nu mai căutăm mereu să ne inspire din afară. Ori aici trebuie lucrat și da, există moda asta, dar pentru cei care au aceste preocupări, dacă mergi în țară, nu o să fie foarte bine. Sunt lucruri împietrite în sute de ani de stagnare. Da, e un paradox. Știi că noi întotdeauna ne-am lăudat ca și popor. Suntem cel mai primitor popor. La noi oamenii se simt extraordinar. Și te uiți pe stradă și vezi oameni încrâncenați și exact cum spuneai tu, pleci aproape în orice țară din Europa, mai puțin cele nordice, unde poate expresia lor nu e foarte Am fost până la Polul Nord, până la Oceanul Arctic de 2 ori. Dar sunt ok ca și oameni, știi? Și în același timp la noi toată lumea se uită urât. Și totuși noi despre noi spunem că suntem extraordinar de primitori. Noi avem un ego anume în care ne place să ne lăudăm. Suntem duali și suntem, nu știu, sunt niște termeni. Pentru străini vrem să fie totul bine, să băgăm sub preș, dar cu noi înșine ne bălăcărim și ne arătăm toate lucrurile negative. E o dualitate anume care ne determină spiritul ăsta să dăm bine, gardul și leopardul, tot felul de lucruri care descriu, până la urmă, creează anecdota locului ăsta. Cred că dacă n-am fi așa, am fi ciudați. Până la urmă face parte din, nu știu, amprenta noastră culturală și cred că trebuie să învățăm doar să gestionăm lucrurile astea. E ideal să vrem să fim mai buni. Cred că ne-am pierde farmecul dacă am devenit neapărat altfel sau dacă am devenit ca norvegienii sau ca nemții. Locul lor e deja ocupat chiar de ei. Cred că ar trebui să mizăm tocmai pe pozitivarea acestor lucruri. Nu mă întreb acum, habar n-am. Dar cred că mi-ar lipsi senzația că citesc un zâmbet fals pe figura cuiva. Nu m-ar mai provoca să învăț să citesc zâmbete false. Dar cred că e nevoie oricum de mai mult e nevoie de sinceritate. Pozitiv, de Uite, sinceritate. pozam o curte în București, am intrat să pozez un loc extraordinar, am făcut o poveste vizuală acolo, vorba aia, visual storytelling, și erau două doamne, nu pot să le zic bătrâne, care stăteau într-un colț și vorbeau. Și mi-au zis, nu face poză în partea aia, că e murdar. Și zic, da, întrebare, Cardul leopardul. De ce nu faceți curat? Ne-am obișnuit așa, trebuie să vină să facă mereu altcineva. Păi și de ce nu ți asumi atunci? Deci ideea era ca eu să nu le arăt, dar el era ok cu prezența. Aici e problema, că ne obișnuim cu această prezență și să știi că asta e vorba de însuși psihicul nostru. Ne obișnuim cu răul, cu energia negativă, lasă-l, dar să nu vadă altul. Aici trebuie ceva, dar nu mă întreb acum, pentru că asta ține de conștiința colectivă. Așa s-a dat. Așa suntem obișnuiți. Da. E greu să lupți cu ceea ce te definește, pentru că dacă ai lupta cu asta, ți-ai face poate mai mult rău sau te destabiliza. E dificil. Ar trebui întrebat un psiholog aici. Cum faci să lupți chiar cu lucrurile care te definesc?
tot apropo de lucruri de paradox și de cum am fost noi ca și popor învățați. Nu știu de cine, dar clar am fost învățați. Cineva acolo, că e chestia cu neasumarea. Nu putem să generalizăm, dar putem la noi, vedea dacă stai să analizezi, eu nici într-o limbă străină nu am găsit aceleași expresii. În română, în schimb, există foarte multe expresii de genul banul e ochiul dracului, banii sunt murdari, mai bine sărac, dar cinstit. Și în alte limbi nu o să le găsești, pentru că celelalte popoare au o relație foarte ok cu partea asta financiară. Iar la noi, pe de o parte, spunem că banul e ochiul dracului, ceea ce automat ne distanțează de acest punct final și ne-a demonstrat că nu avem ca și popor bani și nu reușim să ajungem în punctul ăla. În același timp, toată lumea și dorește în România. Și spunem, banul e ochiul dracului. De unde crezi că a venit chestia asta? De ce o avem implantată în ADN? Nu știu, probabil de la faptul că și strugurii sunt acrii pe care noi atingem. Faptul că e o zonă săracă nu e nimic nou. Am fost poate mai puțin pe perioada monarhiei autentice, poate că în sfârșit exista o direcție de îmbunătățire a vieții, dar contrastele erau. Țăranul român a fost întotdeauna sărac. Pe de altă parte, săracul ăsta e dificil de definit, pentru că poate că bogăția sufletească transcede acea insuficiență materială, așa cum se întâmplă, uite, într-o Indie, de exemplu, pe care dacă o vizitezi, am prieteni care au fost, mi-au zis că n-au văzut oameni triști pe stradă, deși erau mai săraci decât mulți oameni săraci din România pe care au văzut. N-aveau nimic. În copaci, locuiau într-o cutie de carton și erau zâmbitori. Deci iată că ține de spiritul fiecăruia, de distanța asta între ce își propune să fie și ce reușește să aibă, și în mod normal ești fericit că nu-ți propui lucruri pe care nu le poți obține. Așa că e posibil ca noi să avem această valență a perspectivei îndepărtate în care ne propunem să fim ceva foarte înalt și foarte bun, dar să facem prea puțin pentru asta. Și atunci de aici vine nefericirea și faptul că există aceste discrepanțe majore. E o lume dificilă, zona asta de Europa, cu frământări. Noi înșine suntem figurile acestor frământări. Avem figuri dure. Vezi un român, uite, te duci la Paris și eu ți recunosc din prima, zic, ăla e român. Și asta e o chestie ciudată. Ne recunoaștem, ne știm. Ar trebui să ne pună pe gânduri. Avem figuri care suferă deformări plastice prin stările pe care le avem noi. Și atunci, ce să zic, sunt determinări, nu știu, culturale. Ce nu putem obține, blamăm. Probabil că de asta și aceste coordonate, nu știu, probabil că niciodată nu ne e suficient ce avem și asta iar e și interesant. Niciodată nu ne mulțumim cu ce avem mereu. Trebuia mai mult, trebuia altfel. Trăim în trecut sau în viitor și niciodată în prezent? Foarte puțin în prezent. Deci eu cred că, uite, aveam o idee la un moment dat să introducem cursuri de educație psihologică, să zic, și emoțională în școli și în clase. Încă de mici. Dar așa să fie cursuri, nu știu, de 2 ori pe săptămână, nu doar o dată opțional. Pentru că românii, în general, sunt impulsivi, își pierd rațiunea imediat, odată se enervează, n-au stăpânire de sine, devin agresivi sau, tocmai în defensivă, devin și mai agresivi și sunt foarte instabili emoțional. Odată vezi că o ia razna și de unde râdea, acum plânge. E o zonă de instabilitate emoțională pe care eu zic că psihologii ar trebui să-și facă datoria. Uite, eu mi fac față de lumea din prejurul meu și stau cu oamenii și vorbesc și analizăm și încercăm să aducem conștientizare împreună în dialoguri. Eu nu sunt psiholog. Eu mă ocup de asta pentru că vreau să văd oameni fericiți în prejurul meu. Dar cred că o educație emoțională și psihologică este obligatorie, așa cum educația financiară este obligatorie, educația... Și asta ar trebui introdusă în școli, dacă mă întreb toate educațiile posibile, de fapt, și să nu mai pierzi timpul cu tot felul de lucruri predate ciudat sau insuficient de interesant, din nu știu câte zeci de materii pe care le-am făcut. Cred că singurele utile mi-au fost 3 sau 4. Sigur, depinde de profilul fiecărui copil. Dar aș face mai multă școală altfel, mai multă experimentare, mai mult mers pe stradă, mai mult mers la muzee, mai mult mers în peisaj și mai multă educație emoțională, cel puțin, pentru că de copil trebuie să înveți ce simți, de ce simți, ce să faci cu ceea ce simți și ce se întâmplă cu oamenii din prejurul tău. Noi nu știm să facem chestia asta. Am asistat la 7000 de evenimente. Eu merg mult cu autobuzul, cu tramvaiul, mă învâr printre oameni și văd cum reacționează și din cele mai bune intenții ajung să fie agresivi într-o microsecundă. Se aprinde totul, uite, așa, instant. Da. Și asta e foarte trist. Eu lucrez cu mine să-mi păstrez controlul de sine, de exemplu. Sigur, mă mai enervez din când în când, dar încerc să calmez instant și cred că stăpânirea de sine și autocontrolul sunt esențiale în buna funcționare emoțională.
Iar eu am nevoie de liniște cu mine ca să pot să aud ce am de făcut. Ziceai mai devreme de educație. Crezi că cumva traseul nostru în viață include doar educația pe care o primim în grădiniță, școală, facultate, sau ea trebuie luată ca și o obligație zilnică de a evolua, de a învăța? Uite, am vizitat Amsterdamul mai aprofundat, pentru că nu aveam încredere în orașul ăsta. L-am vizitat de 2 ori și nu mi-a plăcut, nu m-a regăsit, mi se părea haos. Și am fost acum la niște prieteni în zona Revelionului și am stat vreo 10 zile acolo. Și m-au și ajutat să înțeleg cultura olandeză mai bine, mi-a explicat ce se întâmplă și iată că olandezii sunt, de exemplu, dependenți de a citi o carte, de a merge la un museu, de a face lucruri care țin de cultură, neapărat și obligatoriu. Este o nevoie la ei. Ori asta ar trebui să fie mai mult decât simpla, nu știu, cum ai spus, așa, ne formăm la un moment dat și gata. Nevoia de a te forma în permanență, de a fi la curent cu ce se întâmplă, de a fi mai bun, de a cunoaște mai mult. Pe de altă parte, vezi în tramvai și în metrou că lumea citește. E bine. Mă uit întotdeauna ce se mai citește. Pe de altă parte, românii care se plimbă cu metrou sunt campioni la jocuri de-alea, biluțe, vai și de altele. mine. Am fi campion mondial la chestia, păcat că nu se câștigă bani din punctajele alea. Mi se pare o pierdere totală de timp și de vreme să cureți creierii. Să crești tu. Măcar citești o carte, un manual de psihologie, un audiobook, ceva. un e-book, un orice. Exact, uite, am citit recent cartea lui Erich Fromm despre teoria iubirii, printre precursorii și inițiatorii analizei sentimentelor ăstora greu de definit, plecând de la teoriile lui Freud. E o carte foarte subțire, am citit-o în tren într-un spre Roșiori. E foarte ușor, poți să faci treaba asta. Îmi place să mergi prin țară. Revenim la ce spuneai și tu, că e trafic în București, că toată lumea cumva e supărată, aoleu, ne petrecem mult timp în trafic. Și în ultimul timp am tot spus lucrul ăsta foarte mult. De ce nu o vedem ca pe oportunitate? Pentru că același Robin Sharma spune că nu ar trebui să te duci la culcare în fiecare zi fără să ai un 60 de minute de dezvoltare personală. Perfect. Citit, ascultat, orice este mai rău decât sportul. Ar trebui să fie obligație. Și atunci ar trebui să te bucuri, să zici, wow, ce oportunitate îmi dă viața. Fac în trafic 45 de minute. Mi-am îndeplinit misiunea mea ca și persoană, ca și evoluție personală și știu că în 45 de minute zilnice ar fi efectiv rachetă. Deci 45 de minute zilnic să ți le acorzi ție pentru citit sau ascultat te-ar duce pe culmi de neimaginat. De ce nu putem să privim lucrurile din perspectiva asta și să vedem ca pe o oportunitate acel trafic din București și trebuie să ne plângem? Toată lumea se plânge pe traficul din București. Pentru că depinde unghiul din care privești. Și m-am informat, exact, de perspectivă. Să perspectiv, cum ai zis tu, un nou cuvânt adineauri hibrid. L-am reținut. Am 2 variante pentru această problemă, pentru că m-am interesat și eu întrebându-mă de ce stau oamenii ăștia o oră în trafic singuri în mașinile lor, într-o coadă interminabilă din periferie până în centru, în loc să facă altceva cu viața lor. Și am 2 variante. În primul rând, părinții care și-au copiii de la școli, iată că aglomerează traficul, cel puțin îl dublează. Da. Așa că de ce n-ar inventa școlile un sistem alternativ de transport, să ducă copiii acasă într-un fel anume organizat, să nu mai umble câte o mașină mare, că trebuie și mașini mari ca să-ți duci copilul, nu trebuie să poate mică, să fie în siguranță, da, și ocupăm traficul cu câte un copil care stă în spate și stă cu ochii în tabletă timp de o oră până acasă, nici măcar nu știe ce se întâmplă în oraș. Atenție, e trist. Sau am prieteni corporatiști care își petrec cele 45 de minute regăsindu-se pe sine. Și că stau în mașină la mine, ascult muzica mea preferată, nu aud pe nimeni, totul e, închid geamurile, sting tot și efectiv mă regăsesc cu mine, e liniște, mă zic, domne, n-am cum să zic că e rău chestia asta, că uite, corect, e o rutina ta de regăsire pe care nu mai ai timp să o faci acasă, unde pici direct la. Dar e o viață distructivă asta. E cum ar veni, încerc să trag cu unghiile așa, să zgârii, să pot să mă agăț de ceva. Viața ar trebui să ții timp. Așa cum mă învățau pe mine când eram mic să nu mă uit la televizor în timp ce mănânc sau să nu citesc în timp ce mănânc. Trebuie să te concentrezi pe ceea ce faci. Acum de-abia sunt absolut în acord cu treaba asta. Nu poți să te regăsești pe tine în timp ce ești în trafic totuși. Deși învățatul zen o să spună că ar trebui să fii capabil să te regăsești oriunde. În mijlocul mării, în vârful muntelui sau în mijlocul celei mai crâncene adunări de oameni.
De acord. Deci, iarăși, depinde perspectiva. Cred că e importantă rețeta personală. Rețeta personală de regăsire de sine. Pe de altă timp parte, cât tu o găsești și pentru tine funcționează. Pattern-urile sunt date ca să ne confere siguranță, dar și ca să avem ce schimba din când în când. Odată un pattern repetat devine plictisitor și trebuie să începi să schimbi ceva. E foarte ușor să-ți creezi patternuri comportamentale și emoționale și foarte greu să ieși din ele. Pentru mine este o provocare să mi le identific și să ies din ele. Merg pe jos foarte mult în București, măcar 20.000 de pași. Merg cu autobuzul, schimb rutele în permanență, vin cu tramvaiul sau cu autobuzul 300, vin prin Herăstrău sau prin Cismigiu. Mereu schimb ceva. Și în felul ăsta iau contact cu orașul, văd cine sunt oamenii. Cei care se plimbă în mașină până acasă, eu cred că totuși din Pipera până oriunde, mai puțin drumul Taberei, ai un metrou totuși și ai putea să profiți de ocazie că poți fi eficient. Rutinele astea care, chiar dacă par benefice, s-ar putea să facă și puțin rău pe de altă parte, pentru că regăsirea de sine merită un timp adecvat, un spațiu adecvat, un aer adecvat. Uite, poți să faci yoga, meditație pe malul lacului, nu se mai uită nimeni în strâmb dacă alergi în parc acum, e ok, începe să fie mai sănătos. Tocmai că este chiar un trend. Toată lumea acum este cumva orientată spre mișcare, spre sport, spre a ne monitoriza cu ajutorul atâtor dispozitive, activitatea. Măcar asta e funny. Mie îmi plăcea să mă urmăresc să văd câți și tot ce fac, ritmul cardiac, era wow cât de tare. Pot să știu ce puls am. Și asta mi era util la tenis, de exemplu, să am aceste date și le foloseam doar de dragul gadgetului. Face parte din aceeași dezvoltare personală, știi? Îți urmărești corpul și vezi, îți setezi un target zilnic. Pe de altă parte, nu-mi place moda. Devine o modă să ne adunăm, să alergăm sau să facem nu știu ce. Nu trebuie să o faci de dragul modei ca să faci ce fac toți ceilalți, pentru că îți anulezi valoarea gestului. Trebuie să faci ceea ce este tine, important pentru tine. Cum vrei tu cu tine. Nu ca să-ți pui selfie-uri cu tine, uite, iară sunt la sală, ce ziceți? E bine? Nu, asta nu e sală. Asta e doar ego, din nou. E aceeași chestie de a trăi în exterior. Mare grijă cu ego. Cumva partea proastă a rețelelor sociale, dacă căutăm cumva și o parte mai proastă, dar noi le facem este cea că trăim foarte mult. Niciodată, eu nu am văzut postări pe rețelele sociale, aoleu, ce chestie nasoală mi s-a întâmplat astăzi, sau am divorțat, sau în schimb m-am căsătorit, sau am avut cea mai tare petrecere din lume. Bine, oamenii și arată cea mai bună latură imaginară, pentru că foarte rari oamenii care vrem zâmbesc. Să afișăm perfecțiunea, atât. E o perfecțiune virtuală care de fapt nu există și nici măcar nu trebuie să o căutăm. Mie îmi plac, de exemplu, tocmai imperfecțiunile. Ador imperfecțiunile pentru că ele personalizează și individualizează. Dar ne creăm o viață imaginară în care zâmbim non-stop în poze și eu încep deja să mă uit la oamenii care își fac selfie-uri țugui în buze, știi? Da. Sunt indiferenți unii la ceilalți până în momentul în care își fac un selfie și sunt cei mai buni prieteni în timp de 3 secunde. Da. Sau de 1000 de selfie-uri încercări până când postează poza, the picture. Da. Este o viață falsă și paralelă. Dar asta e problema lor, nu e a noastră. Eu, de exemplu, cu mine o să găsești foarte puține poze cu mine și lumea a început să-mi reproșeze că-s misterios. Zice, băi, tu ești misterios, nu știi nimic despre tine. Întreabă-mă dacă vrei să afli. Corect. Dar ce mi-am de postat pe rețele nu e despre ce suc am băut și despre ce bine, cu pantofii galbeni mai pun niște poze, că sunt simpatici. Dar nu e despre mine, e despre ce fac eu. Fața mea oricum nu e pozabilă, nu e interesantă, n-am ce să zic eu cu fața mea. Și de asta nu o să prea vezi poze cu mine. Cineva îmi zicea, auzi, ar trebui să-ți iei pisică. De Zic, ce? am deja pisică. Zic, și n-ai postat cu ea până acum? Zic, ar fi prea ușor să iau 1000 de like-uri postând fața pisicii. Adică e prea un copil ușor. sau pisică, un câine va prinde întotdeauna senzațional. Eventual, în situația de urgență în care chiar n-am nicio poză de postat, o să îmi calc pe inimă și o să fac o poză cute cu ceva care să ia singur like-uri, dar e prea ușor. Zice, da, uite, poate cățel. Zic, am deja cățel, uite poză cu el. Dar de ce n-ai postat-o? Zic, ar fi prea ușor. E prea simplu. Nu simt nevoia. Eu am altă misiune. Din păcate, am ajuns la asta o oră. Deci dacă îți poți imagina, a trecut o oră și cred că, nu știu, am întrebat doar 5% din câte lucruri vreau să știu. Ieși puțin, dacă ai fi avut un brief, să ieși din el și dacă mai ai vreun minut,
punem cea mai misterioasă și nemaipomenită întrebare ever. Brieful meu este să pur și simplu să las întotdeauna lucrurile să curgă. Doar că în același timp, în timp ce mi-ai răspuns la fiecare întrebare de-a mea, în capul meu s-au mai setat vreo 10 chestii care vroiam să le întreb, știi? Dar și tu vorbeai în timpul ăsta și se adunau altele acolo, știi? O respirație de-a mea ține 7 minute de propoziție. Păi asta face viața mea. Mă gândeam pentru prima oară, zic, de data viitoare trebuie să am hârtie și pix. Să-mi notez, pentru că nu mai puteam să țin Invităm pasul. totuși privitorii, care sper că au stat cu noi și ne-au urmărit cât de cât cu răbdare, să ne mai adreseze întrebări online, pentru că suntem aici și răspundem chiar și după aceea. Vlad revine cu răspunsurile personale. Eu ador să răspund online și să am un răspuns pentru fiecare în parte. Dacă aveți întrebări misterioase, dificile și imposibile, incongruente și improbabile, așterneți-le în liniște pe pagina interviului nostru, chiar și în privat, pe rețele de socializare, suntem amândoi prezenți acolo. Corect. Și, drept să vă spun, sunt dornic să nu mai par atât de secretos, așa că sunt foarte deschis. Păi de asta te-am adus aici. Rezum la ceea ce cred despre spiritualitate, că nu poți să faci orice, oricum, în orice mod, trebuie să fii conștient de ce și încotro. Trebuie să te lași creativ. Cred că am părut câteodată rigid și am, din păcate, linia asta în care câteodată par rigid în ce fac, pentru că chiar țin la lucrurile pe care le fac. Încerc întotdeauna să fiu creativ și creativitatea mă salvează, pentru că nu poți fi creativ și rigid în același timp, nu se poate, este un nonsens. Spiritul meu dual însă le împacă, încearcă să le împace și cred că putem descoperi eroul din noi, pe care îl conținem și care abia așteaptă să iasă la iveală, dacă dăm mai puțin curs tentațiilor din exterior, dacă ne oprim din ceea ce făceam și vedem dacă chiar ne era benefic, dacă încercăm să ne facem bine încă din momentul în care ne trezim dimineața și să ne gândim ce aș putea să fac azi bine pentru mine. Hai să-mi iau 5 minute măcar să mă gândesc la ceva frumos. Hai să elimin energiile negative din gândirea mea, hai să nu mă mai urăsc pe nu știu cine. Uite, apropo de chestia asta, cât de prost folosim cuvintele. Îmi zice cineva, iar ești la mare, vai, te urăsc. Zic, știi, ai folosit un cuvânt foarte prost, pentru că energia acelui cuvânt pe mine mă încarcă negativ și eu tocmai trebuie să mă protejez de ce ai zis tu. Hai mă, că am glumit, tu știi că n-am vrut să zic asta. Da, e un cuvânt greu. Spune ce vrei să zici direct cu cuvintele potrivite. Eu am aleg foarte atent cuvintele când vorbesc în public, pentru că fiecare conține o energie precisă pe o anumită vibrație, iar eu vreau să transform lucrurile în bine în fața mea, zămislind stările alea. Deci nu mai folosi cuvinte greșit pe care nu le înțelegi și totul pleacă încă de aici. Conștientizează ce spui. E un prim pas în a fi mult mai conectat cu tine însuți. Conștientizează ce vezi, cum evaluezi, cât de mult judeci lucrurile din prejur. Asta deja e un privilegiu, să primești lucruri. Eu, de exemplu, nu sunt obișnuit să primesc și nici măcar nu știu să cer. Și mi-a zis cineva, dacă vrei să schimbi ceva în viața ta, învață să ceri. Și eu zic, wow, stai că asta chiar nu știu cum se face. Sunt obișnuit să-mi obțin singur tot ceea ce am nevoie. Bine, nu chiar tot, că nu sunt dependenți de viața socială. Dar nu vine să deranjez pe nimeni cu, știi, ai putea să-mi dai, ai putea să-mi faci, ai putea să-mi dăm făm, vorba aia. Și de asta e o lecție de parcurs. Sunt obișnuit să mă obțin singur, dar se pare că am de depășit patternul ăsta și trebuie să învăț să și deschid spațiul celorlalți către mine, ceea ce ține și de traseul pe care îl mai am de parcurs în continuare. Ar fi prea plictisitor, știi, să ne oprim din parcursul ăsta de dezvoltare, de cunoaștere, așa că, logic, cu cât avansăm, descoperim că mai avem nevoie de ceva, că mai avem de lucrat asupra unui subiect sau asupra unei părți din noi. Asta e și partea frumoasă, de fapt. Ce e interesant, că pe măsură ce descoperi lucruri, se deschid noi orizonturi. Da. Și întâlnești oameni noi. Ceea ce nu înțelegeam ieri, azi capătă sens. Corect. Ceea ce mă face să văd lucrurile într-un mod anume în care se deschide toată lumea altfel către mine. Am învățat asta în timp ascultând muzică sau făcând poze. O poză făcută azi poate fi privită mâine într-un fel și reprivită peste 5 ani altfel. O melodie ascultată azi peste 3 ani are altă rezonanță. Un film privit azi îți spune altceva peste 7 ani. Și mi-am dat seama că noi devenim și ne transformăm deschizând noi moduri de a fi și de a vedea lucrurile. Așa că e greșit să cataloghezi și să trag concluzii pripite, cât încă nu știu exact care este sensul câteodată final al anumitor lucruri din prejurul meu. Și atunci înveți să trăiești open, deschis către ceea ce știi că urmează să înțelegi, dar altă dată. Nu știi când, dar se va întâmpla. Atunci este o viață descoperită pas cu pas, milimetru cu milimetru. Scap de ideea de planificare, de programare excesivă și te mai și lași să fii. Și asta e foarte important, pentru că te vei regăsi cât mai curând pe calea ta cea mai bună și calea ta e cea mai sigură.
Din păcate, va trebui să punem punct aici. Încercăm să ne respectăm promisiunea de o oră, chiar dacă de multe ori tentația e foarte mare să continuăm mai mult decât ora promisă. Totuși, atunci când am invitați care cred că rămân cumva cu întrebări la care nu ne-au răspuns, îi lăsăm într-o listă de așteptare și sper că și ei își vor dori să revină și să mai avem parte de prezența lor. De ce nu? Ca să rupem un pic pattern-ul, știi? Să lăsăm studioul deja dacă tot e pregătit extrem de bine organizat. Cu siguranță ne întâlnim și cu alte proiecte, pentru că Vlad face parte din acei oameni pe care noi îi considerăm o inspirație pentru România, în primul rând, și pentru noi, cei care îi cunoaștem sau cei care suntem în jurul lor. Îl găsiți pe toate rețelele de socializare posibile, la fel cum găsiți și această emisiune înregistrată pe canalul de YouTube, pe pagina de Facebook Piatra Online sau, de ce nu, și la Vlad pe pagină după emisiune. Dacă avem orice fel de întrebare, ne dorim foarte mult, să încurajăm foarte mult întrebările și scopul acestei emisiuni este tocmai să creștem și să ne dezvoltăm. Vlad așteaptă cu mare interes și cu mare drag întrebările voastre direct în comentariile emisiunii de astăzi și promitem să revenim cu răspunsurile imediat. Trebuie să mai spun ceva. Mulțumim Piatra Online pentru găzduire. Mulțumim showroom-ului pentru găzduire. Extraordinar aici, care ne inspiră. Mulțumesc echipei din spatele camerelor. Sunt 10 oameni acum aici alături de noi, care sunt cei mai buni profesioniști în domeniul lor și care ne ajută să fim online. Și mulțumim că ați avut răbdare să ne urmăriți și că mai sunteți aici, să sperăm. Da, așteptăm întrebări și reacții și sigur, rămânem conectați. Mulțumim frumos, o seară cât mai frumoasă și plină de inspirație și vă așteptăm data viitoare, cu o excepție. De data asta ne vedem pe 17 iulie, este perioada de vacanțe, de concedii, așadar ne adaptăm perioadei și găsim datele cât să fie toată lumea pe poziție. Ne vedem pe 17 iulie la ora 8. O seară excelentă!